Mulțumesc pentru prezență. Știrea politică a nopții a venit așa, pe nepusă masă. Se pare că parlamentarii PSD în frunte cu Marcel Ciolacu, dar și Dan Barna, șeful USR, au anunțat acum câteva minute că își vor da demisia din Parlament, motivând sau pretextând că cu această demisie vor să renunțe la pensia specială. Pare un fel de dezertare în forță în mijlocul campaniei electorale din Parlament, a celor de la USR Mănăstire și PSD. Repet, domnul împreună în aceea zi. Nu știu nimic de cei de la USR, dar în privința celor de la PSD este absolut revoltător. Pensiile speciale, aproape toate pensiile speciale, evident mai puțin pensiile cadrelor militare, au fost instituite prin legi adoptate cu majoritate PSD, la inițiativa PSD. Pensiile speciale pentru parlamentari au fost introduse în legislatura trecută, pe finalul legislaturii trecute, în care a fost un proiect de lege care era susținut de fostul ministru al Agriculturii, Daia, care mă blestema la fiecare întâlnire că mă opun acestui proiect de lege. Singurul partid care s-a opus și am și încercat să boicotăm quorumul plenului reunit pentru a nu se întruni majoritatea, repet, singurul partid care s-a opus la introducerea pensiilor speciale pentru parlamentari a fost Partidul Național Liberal. Și la finalul legislaturii trecute, domnul Dragnea, dacă vă aduceți aminte de domnul Dragnea, însoțit de domnul Ciolacu, au anunțat că își depun demisia ca să nu beneficieze de pensie specială de parlamentar. Așa au făcut, dar se pare că demisia nu duce demisia operează la pierderea pensiei. Pe de o parte, demisia operează conform regulamentului Camerei. După ce se depune demisia scrisă, ea trebuie adusă la cunoștința biroului permanent și demisia operează din momentul în care plenul Camerei în care își dă demisia, dacă e deputat, plenul Camerei Deputaților, dacă este senator, plenul Senatului, dar la Cameră știu sigur regulamentul, președintele de ședință anunță demisia, îl întreabă pe deputat dacă stăruie în decizia de demisie, dacă nu este prezent, se consideră că este demisionat, dacă este prezent, trebuie să spună că da, stăruie în decizia de demisie și trebuie adoptat proiectul de hotărâre de vacantare a mandatului. Ăsta e regulamentul Camerei Deputaților. Deci, și în campania trecută, PSD a apelat la aceeași mecherie. În realitate, în interpretarea legii privind statutul deputaților și senatorilor, există articolul 49 care instituie acest drept la pensia specială și mai ales stabilește cum se calculează pensia specială și există articolul 50 care spune cine nu beneficiază de pensia specială, cei cu condamnări de diferite feluri. Exact. Interpretarea legii, repet, interpretarea legii este aceea că nu trebuie să ai un mandat plin ca să beneficiezi de pensie specială. Păi tocmai, dar eu nu înțeleg aceste comedii în campania electorală, sincer. Deci este jenant să-ți bagi joc în halul ăsta de români, să le arăți că tu nu vrei pensie specială în condițiile în care tu știi foarte bine că beneficiezi de pensie specială, în loc să faci un lucru simplu. Nu toți alegătorii sau public, cei care urmăresc știu toate detaliile astea cu articolul 49, articolul 50. Dar este a doua oară când se încearcă această șmecherie să câștigi voturi mințindu-i pe oameni că tu renunți la acest drept la pensie specială. Bun, deci renunțarea la pensie specială nu se poate face decât în momentul în care te plinești vârsta de pensie, tu să dai o declarație că nu vrei să beneficiezi de acest drept. Care ți este conferit de lege. Dar avem o modalitate mult mai simplă pe care o vom aplica. Eu vă aduc aminte că noi am anunțat public că suntem pregătiți să ne angajăm răspunderea pe legea de modificare a legii privind statutul deputaților și senatorilor pentru a pune punct acestui privilegiu care îl constituie pensia specială pentru parlamentari. Mai mult decât atât, există și acum proiecte de lege privitoare la modificarea legii privind statutul deputaților și senatorilor. Dacă își dau unii demisia în campania electorală... Păi de ce nu trece legea în Parlament atunci? Domnul Mănăstire, deci povestea asta că își dau unii demisia în campania electorală
Ei nu-și dau demisia ca să nu mai beneficieze de pensie specială. Ei își dau demisia ca să obțină în mod artificial simpatia unor oameni care nu sunt de acord cu pensiile speciale în campania electorală ca să le obțină votul, nu ca să renunțe la pensia păi specială. Nu mai bine te ceau, există bă, proiectul. O cale sigură, simplă. Trebuie adoptată o modificare a legii, da, în care practic să se desfințeze acest drept la indemnizație, mă rog, o formă de pensie specială, e denumită indemnizație, foarte simplu. Deci, ce e așa complicat? Că își dă unii demisia, important este să nu mai existe pensie specială pentru parlamentari. Iar modalitatea concretă în care se poate desfința acest drept al celor care intră în Parlament este modificarea legii privind statutul deputaților și senatorilor, legea 96, mi se pare, pe 2006, în care să se aproape articolul 49, evident, și articolul 50, deci acele prevederi din lege care instituie acest drept. Bun, au existat discuții politice, domnule premier, în toamnă, la începutul sesiunii, între PNL, PSD, USR, pe tema asta? Pentru a vota. Există un proiect de lege. Păi tocmai, dar trece acel proiect. Se pare de că și noi avem proiect de lege și USR are proiect de lege pe tema asta. Lucrurile sunt foarte simple. PSD, dacă nu vrea pensii speciale, deși am înțeles dintr-o intervenție a președintelui PSD, demagogul șef și colectorul de voturi pe bază de minciună, respectiv Ciolacu, am văzut că, de fapt, ei nu susțin modificarea legii. Foarte bine, nu susțin modificarea legii, sunt alegeri pe 6 decembrie, noi garantăm ca Partid Național Liberal că printre primele modificări ale legislației în vigoare va fi modificarea legii privind statutul deputaților și senatorilor, domnule premier, pensia specială pentru parlamentari. E genul de situație ca și la pensiile nesimțite, dacă ne aducem aminte, toate partidele au proiecte de lege, toate partidele vor lucrul acesta, opinia publică susține așa ceva, românii își doresc așa ceva, există proiecte în Parlament, cum ați spus, din tot spectrul politic, numai că nu se supune la vot. Iar acum domnul Ciolacu și colegii își dau demisia, dar repet, știrea politică este că și cei de la USR i-au copiat pe PSD-iști acum câteva minute, Dan Barna a făcut anunțul oficial. Asta nu pot să cred așa ceva. Este oficial, domnule prim-ministru. Domnul Barna, colegii, toți parlamentarii USR sunt mai puțini decât cei de la PSD. Regret sincer un astfel de gest, pentru că nu duce la nimic. Evident, soluția pentru, și oamenii trebuie să știe lucrul ăsta, soluția pentru a pune punct acestui privilegiu acordat parlamentarilor este una simplă. O majoritate parlamentară care să decidă clar că se modifică legea privind statutul deputaților și senatorilor, astfel încât să nu mai existe acest drept. E foarte simplu, nu e nimic complicat. Îmi pare rău, încă o dată, îmi pare rău că sunt unii care își imaginează că prin astfel de gesturi, în campanie electorală, îmi pun o întrebare sincer, de ce Ciolacu, de exemplu, sau alții, dacă tot nu vreau pensie specială, trebuia să-și dea demisia pe 15 decembrie, sau pe 7 decembrie, sau pe 8 decembrie. De ce anunță că își dau demisia acum când suntem în campanie electorală? Nu cumva pentru a încerca să adune voturi printr-o manevră evident, atât de vizibil, parșivă, o manevră atât de evidentă pe care încearcă să câștige în mod artificial voturi mizând pe faptul că sunt impopulare pensiile pentru parlamentari. Puteau să-și dea demisia pe 7 decembrie sau pe 8 decembrie. Sau, domnule prim-ministru, într-adevăr, nu vreau pensie specială. Și aș mai spune ceva, domnul Mănăstire, nu mă pot abține. Îmi pare rău. Se vede cine a fost primar general în ultimii 4 ani de zile. De ce București arată în halul în care arată? Pentru că primar general a fost un cetățean al voluntarului, cred că are buletin de voluntar, nu știu dacă are de voluntar sau de București, care nici măcar nu știe că eu nu sunt deputat, care mi-a cerut la o emisiune pe un alt post de televiziune demisia din funcția de deputat. După demisia lui Ciolacu, mi-a cerut și mie demisia din funcția de deputat ca să nu beneficiez de pensie specială. Cum să nu știi că eu nu sunt deputat? Pe ce planetă a trăit doamna fostă primar general pe care, din fericire, am reușit să eliberăm Bucureștiul de domnia incompetenței. Chiar e jenant, sincer. Eu nu înțeleg. PSD-ul a luat o razna complet.
în disperarea de a mai obține votul gratuit, repetă practic aceeași rețetă folosită de Dragnea în 2016, în care la fel au încercat să câștige votul din țidul pe român, că ei nu vor să beneficieze de pensie specială, dar timp de 4 ani de zile în care au avut majoritatea în Parlament, n-au schițat nici cel mai mic gest ca să modifice legea privind statutul deputaților și senatorilor, astfel încât să renunțe la acest privilegiu. Oricine apelează în campanie electorală la acest tip de gest, este un gest lipsit de onestitate și de sinceritate față de români. Nu există decât un singur gest în care poți să arăt că ești împotriva pensiilor speciale pentru parlamentari, și anume să votezi proiectul de lege prin care se desfințează aceste pensii prin modificarea legislatului privind statutul deputaților și senatorilor. Mulțumesc pentru intervenție, domnule prim-ministru. Cu plăcere. Vă aștept și în studio, în funcție de timpul dumneavoastră.